Iubiți credincioși, viața noastră trece prin multe stări sufletești: bucurie, tristețe, neliniște, recunoștință, frică, speranță. Rugăciunea este limbajul prin care sufletul nostru vorbește cu Dumnezeu, iar uneori câteva cuvinte rostite cu credință pot schimba totul. Astăzi vom rosti împreună rugăciuni scurte pentru momentele importante ale vieții sufletești. Când suntem recunoscători, când avem nevoie de curaj, când ne este frică, când suntem triști, când vrem să iertăm, când avem nevoie de speranță. Când sunt recunoscător: Doamne, îți mulțumesc pentru darul vieții, pentru oamenii dragi și pentru toate binecuvântările văzute și nevăzute. Amin.